Bun găsit, doamnelor și domnilor, la Brașovul Actual. Ce spune vocea despre personalitatea unui om? Aflăm în această seară de la Suada Agachi, specialist în fizionomie. Bună seara, Suada, și bine ai revenit la noi! Bună seara, bine te-am găsit! Suada, cât de importantă este vocea noastră? Pentru că diferă vocea de la o persoană la alta. Unii vorbim poate mai tare, mai încet, mai rapid, mai lent. Cât de importantă este vocea noastră în comunicare? Și în ce transmitem, bineînțeles. Avem amprenta noastră vocală. Chiar pe unii oameni pe care nu-i mai recunoaștem după aspectul lor, după ani și ani, să zicem că ne reîntâlnim cu ei, îi recunoaștem după voce sau chiar în capătul celălalt al apelului telefonic recunoaștem un om după voce. Și mai mult decât atât, putem să creionăm chipul unui om după voce, ca de exemplu, facem o rezervare, să zicem, la un hotel, la o cameră, da? Și nu știm cum arată recepționera, de exemplu, și ne imaginăm. Tot discutăm cu ea, da, și după vocea pe care o are, mulți dintre noi deja, și consider că marea majoritate, creionăm acel chip. Ar trebui să arate așa după voce, parcă e așa după voce, parcă ar fi brunetă sau șatenă sau blondă, în fine, sau parcă e micuță sau înaltă de statură, sau e în vârstă sau e tânără. Apropo. Da, sau e în vârstă sau e tânără. În momentul când ajungem la acel hotel și intrăm, se spune că sunt 3 acolo doamne care stau la pult, e posibil să ne îndreptăm către acea persoană care corespunde chipul ei după vocea pe care noi tot am ascultat-o. Unii vor nimeri, da, ca să zic așa, vor recunoaște și se vor lămuri și ei că, uite, într-adevăr, am reușit să identific persoana după cum arată, în funcție de vocea pe care a avut-o, și alții s-ar putea să dea greș. Aici intervine și gradul, să zicem așa, de empatie, de experiență. Omul versat deseori mai reușește, cum spun eu, să identifice un om și după voce sau să-i creioneze chipul. În comunicarea noastră de zi cu zi, știm cu toții că 55% reprezintă limbajul trupului, 38% variațiunile vocii și 7% este cuvântul. Acum, dacă o luăm așa și analizăm pur și simplu vocea, aflăm că 38% înseamnă foarte mult din tot ce înseamnă comunicarea. Cum anume emitem un mesaj către celălalt și ce greutate are și cum influențează. Iar prin asta putem... Da, și cum e perceput. Mulți dintre noi, de exemplu, când ne întâlnim cu un om, avem o întâlnire, să zicem, uite aici, în Piața Sfatului, în Brașov, ne dăm o întâlnire cu cineva. Și când îl vedem, pe acel om, ne imaginăm că ar trebui să aibă o voce după aspectul său. Ca, de exemplu, un om foarte înalt, așa cumva impunător, un bărbat, îl vezi așa după alură, ai cumva o așteptare să aibă o voce specifică gravă, nu suavă, niciun caz. Fizice, exact. Ca de altfel, când vezi și o persoană mai minionă și prima dată te întâlnești și n-ai vorbit niciodată, dar vă dați o întâlnire, tot așa ai deja o așteptare. Problema e în felul următor și chiar este una, dacă eu să o numesc așa, când constituția fizică și aspectul acelui om nu se potrivește cu vocea pe care omul o a avut-o ca așteptare, dar dacă ar fi să facă un studiu, cam așa ar trebui să aibă omul acela voce în funcție de cum arată, ca și constituție fizică, vârstă, sex, da? Și de aici pleacă foarte multe lucruri interesante. Eu, în cartea mea de fizionomie pe care o scriu, că este încă în proiect, încă o scriu, am introdus și acest capitol despre voce. Pentru că, personal, când eu analizez un om după trăsăturile faciale și trasez tiparul comportamental, eu țin cont de foarte multe lucruri. Pe lângă chip, pe lângă statură, sex, rasă și așa mai departe, cultură și tot ce ține de acest aspect, mâini, că analizez și degetele, unghiile, tot, mai țin cont și de voce. Da? Ele toate vin către mine și eu atunci pot să-i trasez. Noi când facem emisiuni sau când vin la tine, eu scot din toată această analiza mea laturi sau bucăți prin care aduc oamenilor, să zicem așa, o informație. De aceea tot timpul eu repet, când analizăm un om, trebuie să ținem cont de foarte multe lucruri. Minim 3 trăsături faciale și aici intră, în general, și partea aceasta de voce. În vocea unui om poți să descoperi și o traumă. Poate să aibă o traumă.
Da? O traumă din copilărie, o traumă recentă, poate? Da, în voce putem să simțim emoția unui om odată, da? Gradul de testosteron, ca să-l numim așa, sau chiar latura sa sexuală, sau ce fel de preferințe sexuale poate să aibă un om chiar după voce. Îți poți da seama. Dar acum îți dai seama că unii poate se vor scandaliza când vor auzi această emisiune, pentru că ei știu cumva în interiorul lor că nu este vocea lor. Adică nu e vocea lor naturală. Sau... ori din cauza unei traume au ajuns să aibă o astfel de voce, o experiență negativă, și cumva ei simt că nu face parte din ei. Uite, unele femei se pot țigăia sau pot vorbi așa, acum o să intru puțin într-un rol ca să vorbim așa. Altele vor căuta să aibă o voce foarte gravă, dar dincolo de aspectul ei, vezi că nu are, din punct de vedere, să zicem așa, al constituției fizice sau hormonal, nu are modificări încât să aibă o astfel de chip și totuși ajunge să aibă o astfel de voce, îți dai seama că prin ceva ea a trecut și caută să ascundă. Poate o timiditate, poate că o durere mare și atunci se înarmează cu o voce tipică prin care să poate să vină în fața celuilalt și să pară altfel, mai încrezătoare, de exemplu în cazul acesta. Vocea, dacă e să o luăm așa, unii se pot îndrăgosti de vocea unui om. Uite, femeile se pot îndrăgosti chiar de vocea unui bărbat, dar și viceversa. Dar în general am observat că femeile așa cumva prind de drag de un bărbat, chiar dacă, să zicem, aspectul nu-l ajută sau alte lucruri pentru care ea ar dori să iasă în general cu bărbații, dar când aude vocea unui bărbat rămâne fascinată. Vocea unui om poate să fie terapeutică. Când auzi vocea unui om, poate chiar nu mai contează ce spune, dar vrei un sfat de la el tocmai pentru că vrei să-i auzi vocea. Felul și îți transmite, practic, acele emoții prin vocea aceea. Eu știu, o stare de calm. Sunt persoane care mă urmăresc emisiunea acum, așa ca și o scurtă paranteză. Unii ajung să mai asculte emisiuni la care mai merg eu, pentru că unii chiar se simt atrași de o anumită volum și felul de a pune problema în funcție de vocea pe care o folosesc. Personal ajung să folosesc tipuri de voce și din cauza interlocutorului. Și asta ajută foarte mult când vrei să scoți din celălalt laturi de ale sale. Hai să le categorizăm. Câte tipuri de voci ar fi? Câte tipuri există? Hai să o luăm așa. Există vocea înaltă. Da? Are vorbește așa, se duce în sus, ajunge să povestească și totul se termină în sus. Totul este are oamenii aceștia care discută și toate cuvintele se termină într-o tonalitate ridicată. Chiar și când te uiți la ei și chipul lor, parcă pare așa cumva mirat. Ei pun foarte multe cuvinte sub lupa problemei. Totul e o problemă când vorbesc așa. Acești oameni chiar pot fi foarte enervanți, deranjanți pentru ceilalți. De exemplu, una e să zic vino acasă să mâncăm și alta e să vină cineva și să spună vino acasă să mâncăm, că trebuie să mâncăm acum. E ca și cum te ceartă și te învață și poate să fie foarte deranjant. Nu poți să-i transmiți celuilalt, cât de convingător e sau cât de important este ceea ce urmează să-i spui. Poate se întâmplă între părinți și copii. Vocii. Cum? Poate există o astfel de voce înaltă la părinți. Da. La copii. Îi cheamă acasă să mănânce din fața blocului. Din parc. Există oameni care, chiar dacă au copii, tot vorbesc așa cu o voce. Hai, vino acasă să mâncăm. Dar sunt oameni care încerc să se prefacă sau să intre în pielea celuilalt, în cazul copilor aici, ca să rămân axată pe acest domeniu. Deseori mamele, am observat că schimbă vocea când vorbesc cu un copil, ca și cum vor să intre acolo în acea variațiune a vocii, precum copilul mai pițigăiată, ca să-l atragă, să intri pe aceeași frecvență cu celălalt. Și nu este bine? Pe de o parte este bine, pentru că intri sau cauți să empatizezi, dar este foarte bine să folosești propria ta voce, așa cum este ea, nu neapărat autoritară, dar așa cum e a ta naturală, fiindcă copilul acela poate că va simți că există altcineva și nu e o persoană care încearcă să pară copilăroasă, da? Va simți un adult acolo, care poate merită să fie mai ușor de ascultat. Cu cât mama aceea încearcă să aibă cuvințele așa și o voce așa foarte suavă și drăgăstoasă, e posibil sau deseori am observat că copilul ajunge răsfățat.
e o fetiță răsfățată sau ajunge un băiețel răsfățat. Cu cât vorbește acea mamă la un moment dat, după 3-4 ani, când deja înțelege, da, cu atât ajunge chiar acel copil să se maturizeze sau să înțeleagă altfel ideea în sine sau problema în sine. Uite, noi folosim cuvântul voce sau glas. În dicționar pare același lucru ca și descriere, dar niciodată nu o să poți să spui... diferență? Da, aici vreau să ajung. Una e nu poți să spui vocea păsărilor, o să spui glasul păsărilor. Pentru că e mai suav. Da, când spui cumva vocea unui om, parcă mai mult te referi la ideea de ton sau felul cum are tonul acela, joasă vocea, înaltă vocea, dar când spui glas sau glasul unui om, deja te duci către o latură mai poetică, adică are o anumită variațiune în voce în care îți vine pur și simplu când îl descrii pe acel om să spui ce glas are acel om. Când nu-ți place vocea unui om, o să spui ce voce are, nu spui ce glas are omul acesta. Parcă se strică din farmecul, da, cuvântului glas. Uite, aici contează foarte mult când caracterizezi un om, că îți vine pur și simplu să spui ce glas interesant are sau ce voce interesant are. Glasul parcă deja intră mai multe tonuri în acea voce. Oamenii care vorbesc încet, ca să ne referim la volum, nu-i auzi. Chiar dacă există un cadru în care e liniște, da, și ar putea să vorbească încet, ei vorbesc poate și mai încet decât este necesar, parcă în șoaptă. Sunt oameni introvertiți față de cei care vorbesc tare, indiferent de contextul în care se află. De exemplu, liniște într-o încăpere și ei totuși ridică foarte tare volumul din voce, sunt oameni extrovertiți. Se spune... Și au vocea joasă, automat, acești oameni care vorbesc lent? Sau da? Cei care vorbesc lent, da, în general se întâmplă să aibă voce mai joasă, adică mai așezată. Toate propozițiile se termină în jos. Cum cei care povesteau la început despre care îi caracterizam se termină în sus, acei oameni tot timpul ridică probleme când discută. Parcă îți vine să ridice o problemă, dar ce te iei de mine când am venit încă să mănânc? Dar eu n-am nimic cu tine, eu am vrut doar să zic să vii să mănânci și parcă îți ridică probleme. La fileu o minge în general și parcă încep mai multe certuri cu acea persoană care se termină propoziției cu vocea înaltă. Cei care discută și folosesc o voce care se așează, haide să mâncăm, hai să ieșim, eu știu, la o cafea. Atunci parcă se așează omul acela, îți vine să-l asculți și să ai încredere în el. Se știe foarte clar că un lider care este urmat sau ascultat este acel om, fie femeie, fie bărbat, cu o voce ușor mai joasă. O voce mai ridicată nu poate fi, eu știu, ascultată acea persoană în sens de lider sau de șef, ca să-l numesc. Eu am o vorbă că oamenii care se iubesc vorbesc în șoaptă. Parcă tot timpul vorbesc în șoaptă. Oamenii care nu se mai iubesc ajung să vorbească foarte tare unul cu celălalt. Și aici nu mă refer la oamenii care în general vorbesc tare, că și acei oameni se iubesc, da? Dar să zicem că asta e tonul vocii noastre, mai tot timpul. Și când ajungem să vorbim mai tare, indiferent de timpul care a trecut, parcă se simte că s-a distanțat unul de celălalt. Știm bine cu toții când ne certăm, ridicăm vocea și când ne împăcăm, coborâm vocea și altădată vorbim în șoaptă. Și asta am tras așa ca o scurtă concluzie cu oamenii care se iubesc sau îndrăgostiți sau la început tot timpul șușotez. Dar noi de ce vorbim așa încet? Acum nu știu de ce vorbim așa încet. Acum că nu-i cazul să vorbim, pentru că se iubesc. În general, oamenii care se iubesc, altădată nici vocea nu mai folosesc, ci doar privirea. Aici legat și de citit. Uite, de exemplu, când citim ceva, avem o voce a noastră cu care noi citim, în mintea noastră, da? Și deja capătă altă valență textul pe care noi îl citim. Și de aceea foarte mulți oameni care își ascultă propria voce. De exemplu, eu dacă mi-ascult emisiunea, da, la începuturile mele, parcă nu-mi plăcea vocea mea. Și oameni care se înregistrează pentru prima dată și își aud vocea, nu le place vocea lor. Și am stat și m-am gândit de ce. Se pare diferită. Da, diferită și parcă, nu știu, nu-mi place vocea mea. M-a înregistrat, dar se simte așa cumva atacat omul acela că cineva i-a înregistrat propria sa voce și în același timp nu-i place vocea. Și am stat și m-am gândit oare de ce? Pentru că una e să-i găsești acelui om un text scris, da, ca scris pe o hârtie și descoperă cineva și citește, nu se simte la fel de inhibat și frustrat cumva decât dacă același text l-ar fi rostit, ar fi vocalizat și aude textul povestit de el însuși
printr-un casetofon și se simte foarte atacat, cumva trădat de cel pe care l-a înregistrat. Simți cumva că îți ia o parte din tine în momentul când deformează vocea, poate. Când îți înregistrezi, parcă simți că cineva ți-a furat ceva când îți auzi vocea înregistrată. Și foarte mulți oameni nu-și iubesc vocea. E foarte important legat de citirea omului sau personalitatea sa, ca să o numesc așa, că atunci când vă întâlniți cu un om, așa cum îl vedeți după constituția sa fizică, să dăm un exemplu ca să fie mai clar, e un bărbat, luăm sex masculin, are o vârstă, da? Vezi că are o vârstă 50-60 de ani. Este impunător ca și statură, iar în momentul când deschide gura, ar trebui ca vocea sa să fie mai joasă, mai impunătoare, mai caldă cumva, dar care să fie așezată. Dacă nu se întâmplă așa și este, de exemplu, nazală sau vorbește pe nas, că poți să vorbești din piept și se simte că vorbești din piept, poți să vorbești din gât, așa cum ar fi vocea aceea strangulată, așa cumva din gât sau din nas. Deja există, să zicem așa, un indiciu foarte important că omul acela ascunde ceva. Fie o traumă, fie că e mincinos, fie că nu vrea să-și arate o latură a sa vulnerabilă. Mi se pare deseori foarte ciudat și eu ascult la televizor oameni importanți, cum îi numește poporul, și când vezi după chip, uite, pui videoul acela pe mut și asculți un om, da, cum vorbește așa și deja îți faci o imagine cumva a sunetului, cum ar trebui să aibă vocea și când îi dai sunet și vezi că nu se potrivește vocea sau te deranjează sau ți se pare atipică față de cum arată omul acela, este fals. De-aia sunt studii sau analiza a unui om, să zicem așa, pe mut se spune. Uite, vreau să văd cum ești tu de fapt și pun imaginea pe mut și te urmăresc să văd cum vorbești, cum gesticulezi. Iar în momentul când îmi fac o părere, da, te caracterizez, dau drumul la voce și parcă deja mi se schimbă datele problemei. Și când se schimbă datele problemei și pare mult mai plăcută, este un semn bun. Dacă pare mult mai neplăcută pentru cel care analizează și are experiență, înseamnă că se ascunde ceva. Da, ascunde ceva, repede, de la o traumă, eveniment, până la a fi altfel. Deseori oamenii când se enervează, să zicem așa, își aruncă cumva acea voce deoparte și vezi că apare o altă voce. Cum am spus, există și volumul acela care este foarte important într-o discuție, ținând cont mereu de context, că la un concert nu poți să-ți folosești aceeași voce, da? Dar când vine vorba de un context, volumul este foarte important. Și încă un lucru, variațiunile. Oamenii care vorbesc în doi timpi. Am venit acasă, hai să mergem la o cafea. Apropo de asta, vorbirea rapidă cum e? Că am vorbit de vorbirea lentă, da. Vocea lentă. Înainte de a vorbi despre volum, cum e vorbirea rapidă? Aici deja intră debitul verbal. Vocea e una care se așează pe debitul verbal. De exemplu, poți să vorbești foarte repede și foarte tare dacă vorbești repede, da? Dar poți să vorbești foarte repede și să vorbești foarte încet. Aici intră volumul care se așează pe debit. Oamenii care au debitul verbal rapid, adică vorbesc foarte repede, aici dincolo de voce, dacă e să le separăm, debitul verbal arată despre un om care odată ori foarte multe idei în mintea sa și are o singură gură, din păcate, și trebuie să se grăbească să spună tot și asta cam pățesc eu deseori în emisiuni când încep, se numește moara aceea stricată, da? Altă dată, când vrei să punctezi ceva sau vrei să-i așezi unui om să transmiți rapid ceva, atunci informații. folosești un debit verbal mai lent, ca să punctezi ceva. De aceea oamenii care se enervează poate să puncteze ca să sublinieze nervii din voce, se văd, sau alții poate să puncteze și să sublinieze ceva foarte cald și plăcut. Vocea la o femeie care este, să zicem, masculinizată, odată există și factorul acela, eu știu, al hormonilor care intervin peste acea femeie, să spunem așa, dar, mai repet, există și latura aceea care vrea ea să arate că este mai bărbătoasă, mai impunătoare. Știm cu toții vocea lui Tina Turner sau, de exemplu, a lui Bryan Adams, cât de atrăgătoare este vocea răgușită. Oamenii aceștia sunt foarte, eu știu, să zicem așa, pasionali, foarte calzi, foarte intimi și foarte secretoși, cei care au vocea răgușită, cei care au vocea pițigăiată, înaltă și așa, ori sunt răsfățați, ori vor să fie copilăroși, ori chiar sunt copilăroși. De exemplu, urmăresc pe cineva, pe un bărbat, că l-am văzut la televizor, un domn, în vârstă, se ocupă cu lucruri interesante și după aspectul sau ar trebui să aibă o voce bărbătească, da? Dar în momentul când deschide gura și vorbește, este vocea unui copil și pot să-mi dau seama cel puțin de acolo că oricum are o latură foarte, eu știu, să zicem așa, scandaloasă pentru publicul larg, că cu siguranță poate să aibă anumite
eu știu, atracții către copii sau se vede pedofilia, dacă vrei, în voce. Pe scurt, așa. Este mult de studiat și mult de analizat, dar oamenii simt asta, dacă să o luăm așa cu simțitoarea sau cu simțul unui om. Mai ales dacă și cunoști persoana respectivă și schimbă vocea, poate, de la un moment la altul. Parcă ajută mult, mai mult la început să nu-l cunoști, să nu știi cine e și auzi vocea. Caracterizarea aia după voce este mult mai reală după ce ajungi să-l cunoști. Parcă așa e normal, parcă așa e omul, ce să-i faci? N-ai ce să-i faci. Vocea se poate educa, de exemplu, Margaret Thatcher și regina Angliei, se spune, că n-avem cum să aflăm asta, că au luat lecții de la persoane specializate în care au învățat să-și educe vocea, pentru că e foarte important, vorbind cu oameni importanți, trebuie să impui anumit ton, să zicem așa, volum, o anumită variațiune a vocii într-un anumit context. Sunt oameni care cântă atunci când vorbesc, adică simți așa că ridică vocea, coboară vocea, povestesc așa. Și oamenii aceștia atrag atenția foarte mult asupra ceea ce îi spun și se numesc oameni carismatici. Un om care vorbește doar în jos și totul se termină în jos. Un om doar care așează, îți exprimă seriozitate, profesionalism, da? Totul este așezat, parcă te și adoarme. Iar cei care ajung să ridice vocea și se termină în sus sunt mult mai copilăroși, infantili, neserioși. Se zice așa ca într-un studiu făcut în, nu știu exact de englezi, parcă sau de americani, că femeile care au vocea mult mai înaltă și mai subțire sunt mai predispuse să fie infidele față de femeile care au vocea mai joasă și mai impunătoare. Iar bărbații care au voce așa mult mai groasă și mult mai impunătoare tind și să fie mult mai atractivi în ochii femeilor, dar și la fel de predispuși către infidelitate. Dar e foarte important ca orice om care vrea să arate să zicem așa, un caracter plăcut, că se mai educă vocea, da? Să ajungă să vorbească din piept, pe respirație din piept. Tot ce se discută din gât sau de pe nas nu ajută în general pe acel om în ochiul celuilalt și nici pe el însuși nu se poate educa. Uite, s-au făcut studii în care melodiile pe care tu le asculți, da, îți activează anumite părți din creier. Da? Îți dezvoltă o latură, o creativitate, da? Inteligența aceea socială. Iar la fel se poate întâmpla și când asculți vocea unui om. Poate să scoată din mintea ta, vorba aceea, o prostie, sau poate să scoată din mintea ta, să zicem, un moment de geniu, că cu toții avem momentele noastre de geniu. Sclipire. Fie că asculți o melodie, să zicem, muzică simfonică sau melodii speciale pentru activarea unor părți din creier, fie că asculți vocea unui om sau glasul său, activează în tine ceva. Și cu asta putem trage concluzia legată de această analiză a mea, că oamenii pe care noi ascultăm și le auzim vocea, ne influențează pe noi și ne schimbă starea. Da? Tu erai într-o stare foarte bună și a venit colega aia ta de la serviciu cu vocea ei așa și deja ți se ridică părul pe cap. Chiar dacă vorbește frumos, nu te înjură, nu spune nimic, te enervează pur și simplu vocea ei și mulți oameni ne pot deveni antipatici din această cauză, iar alții poate să ne fie foarte simpatici tocmai din cauza vocii. Pe unii nu-i auzi ce spun tocmai din cauza vocii, da? Poate să spună lucruri filosofice, iar pe alții, chiar dacă nu spun nimic, dar totuși îți vine să-i asculți și să fii atent asupra lor pentru că au o variațiune în voce și o tonalitate ușor mai joasă și vorbesc din piept. Care atrag. Exact. Și aici se numește carisma. Prin voce noi practic transmitem emoția, așa cum am vorbit, dar și atitudinea noastră. Da, uite, printr-o voce așa, vorbești așa, parcă te prostești la cap. Pur și simplu n-ai cum decât să nu e razna așa să vorbești. Pur și simplu schimbi și atitudinea, adică și pe oamenii zgârie. Dacă încep să imit, că la cursurile mele chiar încep să imit voci, unii se vor simți lăsați, adică ce așa pare așa cumva mai needucate și mai... Da! Ce pot să zic? Să te mint? Normal că da. Dar una care vine așa și vorbește din piept și are așa anumită tonalitate și debit verbal dacă vorbește și repede deja pare filozofică și intră așa într-o stare și într-o transă cât îți vine să zici, Doamne, cât e de deșteaptă femeia asta, dar poate ea nu știe nimic, dar are vocea și vocea îi dă atitudinea și vocea în sine îi dă și limbajul trupului și limbajul trupului schimbă vocea, dar și vocea îți poate schimba limbajul trupului și uite cuvântul, de aceea ai pus 7%, nu că nu ar fi important, ci pentru că el capătă, să zicem așa, supremația sau e ridicat pe un piedestal, cuvântul tocmai din astea două, așa le ridică sau, dacă vrei, le coboară.
Deci trebuie să avem grijă cum vorbim. Nu e necesar să luăm lecții, nu e așa, Soada? Dar măcar să avem grijă să... Unii, dacă au vorbim. nevoie, de exemplu, și văd că n-au succes în afaceri, eu acum le spun, nu se vine ei la mine. Să puteți învăța, puneți voci, imitați acele voci, dar vă dau soluții. Dar unii, dacă văd că n-au succes în afaceri și vorbesc mult la telefon și trebuie să convingă un client prin telefon, trebuie să ia lecții de debit verbal, da? De tonalitate și de variațiuni. Adică volum mă refer. Când zic ton, mă refer mai exact la volum, tare, încet, da? Debit, repede sau mai rar, și variațiuni, că unii pot să vorbească. Variațiunile înseamnă cât de multe note folosești tu în vocea ta. Da? Și astfel poți să convingi mai ușor o persoană, exact. Un client în deci să mai dau un exemplu, dacă te duci la țară, să o luăm așa, da? La oamenii aceia simpli și foarte frumoși și la minte și la trup și la suflet și te invită să mănânci ceva și tu nu vrei să mănânci și vezi așa ca o voce, hai mă, vino să mănânci și tu îi spui așa, cumva elegant, că așa e vocea ta, nu știți că eu nu mănânc, parcă nu te aude, domnule, dar nu că n-a auzit, nu interesează, dar când ajungi să imiți vocea acelui om, domnule, nu mănânc, știți că eu nu mănânc, dar așa ca un teatru, chiar dacă e, bine că mi-ai spus așa, că nu mai insist, întotdeauna caută să imiți vocea celălalt ca să intri pe aceeași frecvență de înțelegere. Da? Până și în epoca, vorba aceea de piatră, când nu aveau cuvântul și foloseau simboluri, semne și făceau se înțelegeau tocmai din tonalitatea vocii că lasă-mă în pace sau vină către mine. Da? Până și animalele emită anumite sunete, să zicem voci sau glasul lor, ca să transmită mesaje. Iar vocea ta transmite foarte multe mesaje. Iar unii, dacă au nevoie, e important să meargă și să învețe. Fie că devin autodidacți, fie că cer părerea unui specialist, dar uite, într-o relație contează foarte mult. Femeile au mai multe variațiuni în voce. Și vorbesc și mult. Și bărbații au doar două. Un bărbat când începe să mintă, că asta o să vrea acum, nu ne zice nimic așa, nu mai introvert, extrovert, dar zine și tu ceva, Soada, acolo, să mergem să stăm în cap la alții, știi? Așa. Uite, bărbații, dacă vedeți că au variațiuni în doi timpi, am venit acasă, mă duc la un fotbal, mă duc la meci, și când începe să mintă, el capătă variațiunea ale vocii, începe și cântă. Eu mă duc la un meci de fotbal și mă duc cu băieții la o bere. Când vezi că are variațiunile vocii, dar în mod normal și tot timpul nu le are, caută să cumva să ascundă ceva. Pe când o femeie, având variațiunile vocii și vezi că ea cumva ridică, coboară tonuri într-o discuție și la un moment dat o întreb ceva și ea zice, eu n-am cheltuit niciun ban de pe cardul tău. Îi aminte atunci că vorbește precum un bărbat în doi timpi. Poți să pleci. Am fost în oraș cu fetele. Dar după aia începe și are cântec în voce, partea aceea e foarte importantă, că acolo ascunde ceva. Iată cum putem descifra vocile oamenilor. Îți mulțumesc foarte mult, Soada, pentru toate aceste sfaturi. Am ajuns la finalul emisiunii. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi. Rămâneți cu bine și în actualitate. Sunt Diana Goșman și vă doresc o seară minunată. La revedere! Vestimentația a fost oferită de Steilman, magazin Star, strada Nicolae Bălcescu numărul 62 și centrul comercial Coresi, strada Zaharia Stancu numărul 1.